Seria întâlniri complicate, evitantul și anxiosul, dansul dintre fugă și urmărire. Episodul 3. Anxiosul narcisist, când nevoia devine cerință. Nu toți cei cu stil anxios de atașament sunt la fel. Există o diferență esențială între anxiosul vulnerabil și anxiosul cu trăsături narcisice. Dacă primul caută apropiere din frică și nesiguranță, cel de-al doilea transformă nevoia într-o revendicare, într-un drept absolut asupra celuilalt. Anxiosul narcisist nu spune doar am nevoie de tine. El spune, chiar dacă nu în cuvinte, ești responsabil de cum mă simt, trebuie să fii aici pentru mine. Dacă nu, ești vinovat. Această atitudine nu se mai naște doar din frica de abandon, ci și din dorința de control și din nevoia de validare constantă. Pentru evitant, întâlnirea cu acest tip de anxios este și mai copleșitoare. Nu doar că apropierea este intensă, dar devine și obligatorie, plină de presiuni și condiționări. Evitantul simte că nu mai are spațiu să respire, că orice retragere este pedepsită, că iubirea devine un teren minat. Astfel, fuga lui devine și mai puternică, iar ciclul se adâncește. Anxiosul narcisist folosește adesea manipularea emoțională, vinovăția, șantajul afectiv, reproșurile constante. El nu caută doar apropierea, ci o siguranță absolută care nu poate fi oferită de nimeni. Și pentru că cererea este imposibilă, relația devine un teren al frustrării continue. Este important să facem această diferențiere pentru că anxiosul vulnerabil poate învăța prin conștientizare și lucru cu sine, să-și regleze frica și să-și exprime nevoile sănătos, în timp ce anxiosul cu trăsături narcisice rămâne prins într-o dinamică de putere în care celălalt nu este văzut ca o ființă separată, ci ca un instrument pentru calmarea propriilor neliniști. Această variantă a tiparului întărește distanțarea evitantului și face relația și mai instabilă, pentru că iubirea nu mai curge, ci devine o luptă pentru cine deține controlul. În episoadele următoare vom explora de ce iubirea se simte adesea imposibilă în acest dans și cum putem găsi strategii pentru a întrerupe ciclul dureros.